Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou vlog pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să facem o prăjitură cu mere, foarte ușor de făcut și foarte gustoasă. Haideți să vă arăt ingredientele. Mere tăiate cu bulețe, zahăr vanilat, praf de copt, zahăr, făină, și ouă și un ulei. Haideți să-l preparăm. Am parlat albușurile și am pus un praf de sare. Acum o să le mixez până este spumă și o să punem zahărul și după aia o să mixăm. Amestecăm gălbenușurile cu ulei. Am pus gălbenușul peste albușul bătut. Acum pun făina cu praful de copt peste albușurile bătute. Amestecat treptat făina. Pun merele peste toată compoziția și amestec încet. Acum punem compoziția peste o tavă cu folie de copt. 40 de minute la cuptor. Acum haideți să o gustăm. Așa arată. Haideți să o gustăm. Mâncat și cu înghețată de vanilie. Am terminat? Am terminat. Ne vedem la un nou vlog pe canalul meu de YouTube data viitoare.